Partidul Comuniștilor îndeamnă alegătorii să nu cedeze apelurilor de boicotare a referendumului din 20 octombrie, ci să ia buletinul de vot și să spună nu. Potrivit PCRM, toți cei care solicită boicotarea plebiscitului de modificare a Constituției privind integrarea europeană fac doar jocul autorităților. Partidul Comuniștilor a emis o declarație în care explică de ce PCRM îi îndeamnă pe cetățeni să participe la referendumul din 20 octombrie și să răspundă nu, în timp ce socialiștii, alături de care PCRM formează un bloc parlamentar, susțin boicotarea referendumului. Matematica simplă arată că referendumul organizat simultan cu alegerile prezidențiale va aduna cu siguranță cele 33% necesare pentru a fi considerat valid. Aceeași matematică demonstrează că dacă o parte dintre alegători va refuza să ia al doilea buletin de vot, procentul final al celor care vor vota pentru va crește și mai mult. Acest lucru îi va permite Maiei Sandu și propagandiștilor ei să declare o victorie zdrobitoare. Se arată în declarație. PCRM l-a acuzat pe liderul socialiștilor Igor Dodon că joacă de fapt de partea guvernului, asigurând victoria Maiei Sandu. L-au numit pe Dodon trădător profesionist. În Partidul Comuniștilor au amintit câteva etape politice ale acestei trădări. Astfel, în 2012, când Alianța pentru Integrarea Europeană nu avea suficiente voturi pentru alegerile președintelui și alegerile parlamentare anticipate erau inevitabile, tocmai Igor Dodon, părăsind PCRM și trădând partidul, a asigurat voturile necesare pentru alegerea lui Nicolae Timofte ca președinte, păstrând astfel Alianța la putere. În 2019, socialiștii conduși de Dodon și blocul Acum au votat pentru noul prim-ministru Maie Sandu. Chiar Dodon, din în acel moment, i-a deschis Maiei Sandu calea către funcția supremă în stat, cred cei din PCRM. La alegerile prezidențiale din 2020, tocmai antiratingul ridicat al lui Dodon și scandalul Culiocului, intens promovat de structurile locale și occidentale, i-au asigurat victoria Maiei Sandu. Și iată că Igor Dodon din nou îi oferă sprijin, îndemnându-l la boicotarea referendumului, oferindu-i astfel Maiei Sandu dreptul de a declara o victorie zdrobitoare, se arată în declarația PCRM. Mai departe, de ce Dodon a insistat pe nominalizarea lui Alexandru Stoianoglu drept candidat la președinție din partea Partidului Socialiștilor? Este foarte clar, pentru că Stoianoglu, în calitate de procuror general, nu a dat curs dosarului Culioc primit de Dodon de la Plahotniuc, adică în semn de recunoștință. De altfel, aceeași Maia Sandu, în semn de mulțumire pentru ajutorul lui Dodon în atingerea scopurilor sale, nici ea nu a finalizat dosarul Pungii. Consideră cei din Partidul Comuniștilor. PCRM a îndemnat alegătorii să nu se lase păcăliți de trădătorul profesionist și să voteze nu la referendumul din 20 octombrie. La rândul său, Igor Dodon, comentând acuzațiile foștilor colegi, a declarat că orice critică în cadrul forțelor de opoziție în acest moment nu face decât să sprijine Maia Sandu. Vom răspunde, dar nu în campanie electorală. Ne vom clarifica după alegeri, a declarat Dodon.